Băi, Tiberiu, aici rămâi, bă! Ia! Aoleu, i-ai spart-o de tata! Da? Ha! Ridică! Hopa! Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod la căsuța din pădure. Uite, să înverzăște apa și cum faci, mă, că ar trebui scoasă, bagată iară. Nu lăsăm 13 luni de zile acolo. Scot de acolo și cu găleata. Cu găleata? Da, cu ce? Nu știu cu ce. Cu ce? Găleata? Zici? Și văd că cred că-i sparte, că văd că se lasă, știi? Cum am pus cheturoarele cele, cum asta. N-ar trebui să fac așa. Da, continuăm treaba astăzi cu montarea plaselor la țarcul găinilor. Trebuie să dăm acolo distanță de 1,5 m pe 1,5 m pe 1,5 m. Încă 1,5 m de aici, bă. Încă 1,5 m de aici în jos. Da. A! Ai văzut, Costi, ce am adus? Da. Am adus mașina. Ui! Lasă-o boală, leacă. Dă semn acolo dacă tu ești sus. Vreau să-ți prezint mașina, bă. Metru jumate. Bun, de aici am puțin. Nu știu dacă trebuia să țin de aici sau de acolo. N-am fini. Hai să-ți prezint mașina care am achiziționat-o. E o mașină extra... Salutare! Vă pup pe toți și faceți. Sunteți aici? Sunt aici, cred că. Mercedes, domnule. Mercedes. Mercedes. Uite și cheia are, bă. O și chei și acum. Da, briliante, cu tătișele. Cu tătișele la un loc aici. Ia uite-a. Hop! I-am dat numerele jos. A venit omul și-a luat numerele, că aici auzi că nu mai are nevoie. Trebuie să ducă să o radieză. Ce faci? Dă-te-o așa, dă-te-o așa, bă. Că s-o văd olea cum mergi, bă. Uite, bă, țapă, nu pot să mai fac nica de el. Și eu, naibii. Stai, bă, să prezint la oameni mașina. E prezent, uite, stă ca rău. Mașina asta e o mașină extraordinar de bună. Așa. O să o folosim aici la căsuță. Ne ducem cu ea la cules de barabuli și la cules de șuperci din păduri. Acum, mă? Ce-ori, bă? Păi nu mai pornești, că nu are baterie bună. Păi n-am viață. Vrei să spun bateria? Bagă. Acolo, acolo, așa. Aici și bateria, bă. Unde, mă? Aici. Uite, bă, și praf are. Ei, are. Na. Ma! Punem acolo și un roșu și aici un galben. Și se așteaptă. Hai. Dă-i. Gata. Punem înapoi aici. Așa. Deci e o mașină frumoasă, o mașină elegantă, o mașină foarte bună pentru ceea ce avem noi nevoie aici. Ia. Merge și în 2 pistoane. Merge și în 3 pistoane. E o mașină adusă de la capitală. Un Mercedes alb, imaculat, frumos. Are toate dotările pe ea. E un clasic 4000 benzină. Da? Sună foarte frumos, motorul sună frumos. S-aude. Nu o forja că nu mai am benzină. Nu mai am, cam i-am pus 1 litru de-am adus aici. Dă să vedem o leacă cum funcționește. Dă-te în parte și ei. Dă-te în parte și ei. Dă-te tu în parte. Dă-te în parte și ei. Dă-te tu. Nu mă dau. Dă-te tu. Nu mă dau eu în parte și ei. Pașalierul? E așa. E în dreapta și în stânga. E așa.
În dreapta jos. Nu. Hai, mă, ți-i frică. Nu ni frică, nu merg. Dă-te în dreapta. Hai, mă. Nu. Hai, mă, conduci o leacă. Dă, băi, fac test drive, eu fac, hai. Hai, conduci o leacă. Dă-te așa în partea Tu vii dreaptă. înapoi. Nu, nu, Tu nu. vii înapoi. Nu. Hai, mă, tu vii înapoi. Băi, dai mașina mea. Hai, mă, tu vii înapoi, ei. Lasă-o ușor, că am luat-o. Ha? Te rog frumos, lasă-o ușor. Da. Ca asta o folosim la tras căruțul pe aici, la... Hai și oameni, și că nu merge. Vedem. Ha? Nu te duci departe că, ușor, că fugi imediat, fugi în șanț. Asta alunecă. Ușor, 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 ușor. Băi, lasă-o ușor. Păstică. Și faci tu și... Ha? Și faci mergi. O să trec cu Cornel. De ce s-o străși? Oleu. Asta am luat-o aici să ne ducem mă, cu el până la pod, înapoi. Lasă-o ușor, bă, ți-i frică. Lasă-o poali. Ce? Lasă-o ușor, uite, stai cam praf pe el. Opa, opa. Nu te urca sus, nu poți, nu poți. Nu te urca sus. Ți-am zis că n-are vlagă nici. Asta e numai așa, de mers pe loc drept. Uite cum ala. Vezi că o fărjă spre tare, bă. Dă-te așa pe partea dreaptă. A murit. A? A murit. A murit? Nu mai că strâși iarba la oameni, întoarce. Uite, ai oprit-o. S-a oprit. Ai na. Dă-bă că merg eu, dă-te așa. Dă-te așa că merg eu. Mergi tu. Ei, merg eu, că Mergi tu. tu nu știi. Să vezi ce fac acum. E ușoară, bă. Ha? Păi dai ușoară, bă, și vrei. Ce are, bă? Nu știu ce are, e, ține. Bagă mașalia. Am băgat-o. Pornește mașalia. Ține telefonul și ala ca lumea. Video așa alții. Ha. N-are farme. Da. Păi tu ai să coturezi eu. Păi dar nu trebuie curată. Păi da, acum cum motorez? Dar nu turez. Păi uite, vezi? Auto și mergea. Nu merge. Auto, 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 auto. Ué. Lasă o Tiberiu, bă. O Tiberiu, bă. Și bă. O Tiberiu. O Tiberiu, bă, Hai, ué. și din cuză. Sunt bani mestre, iar te să nu pite la bolană. O Tiberiu, bă. Raleuri scrie pe tine să-și facă dracu dacă nu. O Tiberiu, bă, mamă, sunt bani mestre. O sări capac, o sări la ei. Care capac? La roată. Ué, sunt bani mestre. Ce faci, bă? Am luat-o ceva, nu știu ce am luat. De aici. Bă, eu mă măică dragă. Băi, lasă-o cu înșetul, bă. Și bă, dar nu ți-am zis că asta nu-i de forjat, păstică. Nu-i da, copacul, bă. Oi, să-mi bag. Copacul, bă. Mamă, și era să-l iau. L-a rupt. Cine, vântul? Da. Băi, n-auzi tu, șoata, bă. Unde bagi, bă? Uite-o leacă, șoata în față ea. O iei. Unde șoata? Șoata în față, o iei. Unde, bă, că nu-i? O iei. Era șoata? Șoata, da, îi spari bai, îi spari tot. Serios? Da. Dă-te o leacă drumul. Aoleu. Băi, dar de ce n-am văzut? Era șoată în față. Noroc că asta înseamnă să ai Copilot, nu? copilot. Da, bă, era în față așa. Uite șoata acolo ea. Pe unde te bagi, mă, așa rămâne. Să-mi bag mință dacă nu dă o... Ia, haide! Haide, bine, mă, lasă-o ăla cu șetul, Dar nu băi! le vadă! Dar ce nu viază, dar cum duc eu, nu le văd. Băi, n-auzi tu, băi, să-și un nebun dacă nu văi de mine. Băi, Tiberi, băi! Uite-o leacă, băi! Mai sei cu mine?
Șoata, ui, șoata. Bă, că nu mai e șoata. Lasă șotul, ui, lasă șotul, lasă șotul, lasă șotul. Dacă ne-am trezit într-un copac de aici, stai pelit. Ui de mine, ui, dă-te crengile ai să știu. Aici rămâi, ia. Nu rămâie etaș. Ui, copac. Băi, dar și, bă, dau o grămadă de copaci și faci, mă. Copaci. Dar de și eu ce ca copaci ăștia? S-o rupt la vânt. Poate mai e o fășoată pe aici, ai grijă. Uite leacă pe ne-o bagă, ui, omule ăsta. Ui, mașina asta, nea Luci, să știu nebun, ce-ai făcut, matale, cum îl cheamă? Nea Gigi. Nea Gigi, ce-ai făcut, bre, matale, ai dat mașina bună, bre. Vai de mine. Uite leacă, ia. Nu contează, frate, nu. Dar dacă-s copaci în față, pun-o eu. Ui! Sunt bani, ui, lasă-o și tu, ui, să știu nebun, dacă. Bă, dar numai copaci, au rupt ariște toți copaci, au rupt vânturile de ieri. E plin de copaci. Copacul în spate. Unde? Mamă, și era să-l iau. Uite, e plin de copaci rupți. Unde e ei, bă? Bă, ce faci ăsta? Să-l piun-o eu. Toți înapoi. Băi, frate, dragă, dar n-avem pe unde. Copacul. Unde, bă? Copacul în Bă, nu spate. mă spărie, bă. Îi? Unde e ei, bă? Unde e ei, bă? Vai să știu, e bun, dacă... Ui, ai spart oglinda, ai spartă. S-a dus oglinda. E gata. Aici a rămas. Bă, dar și o sărită. Bă, și o sărită Păi, copacul mă. și ala. Boala, ai dat oglinda în jos. Dar tu o sări de aici, ai rupt-o. Dar n-avem, mă, treabă, că sunt probleme, că nu vezi că sunt probleme. Trapa nu merge. Hai la oglinda la locul, nu văd. Stai așa, Stai, bă, miroase așa. Mai de capul meu, bă, ce-ai făcut aici? Stai, bă, o leac, s-o pună, tot pleci atâta. Bă, dar nu putem să facem nimic, aur. Păi ce Dar faci? uite ăștia copaci. Îți rupți tăță. Ha? Costic, îți rupți. Prin pădure, de pe acolo. Unde mine? Păi, dar vreau să mă duc acolo, acasă să mă duc. Întoarci înapoi. A, și iară trebuie să o iau printre copaci. Vai de mine ce faci. Dă-mă așa pe aici. Dar nu pot. Nu, hai. Mierda așa. Problema că e așa plășoată și nu o văd. Dacă o iau pe aici. Poate ne sări ceva în ochi? Uite. N-am pe unde să o iau. E plin de copaci. Rupți. Băi, Tiberiu, aici rămâi, băi, n-austu, bă. Uite o leacă, băi, ia. I-am spart toba. Hai să-mi va minții, I-am spart toba. Ia uzi-o. Băi, da-s-o cu șetul, băi. Băi. Dai mă chip pe mine, uite, mă chip pe mine să-mi bani. Da, chiști. Băi! Să știu nebunia. Vai de capul meu, ochii cat, oglindă, ochii cat, tăți, să știu nebun dacă. Ține-te ghini. Uite o leacă. Uite Tiberiu, bă, ia. Copacul în față! Mulțumesc, copilotule. Ține-te ghini. Băliu, Ține-te ghini. ia. Ui! Vai de mine, băi! Puteam să trec pe Să-mi ba minte. Peste ăsta trec. Treci? Da. Ui, Tiberiu, Copacul în spate, nu vezi oglinda asta. Nu mai văd. Ține-te ghini că trec. Ui, Ține-te ghini. Peste ăsta trec. ne-auzi tu, ui. Trec. Stai așa, unde copacul, tra. Trec. Vai de mine, ui, Ține-te Tiberiu. ghini, da? Ui, Tiberiu, aici rămâi, ui, ia. Hai, eu să-mi iei spart-o de tata. Da? Acum, auzi-o ce sună, ui. Vai de mine, ui, Tiberiu, ui. Mai de tata ai spart-o acum. Dar nu s-o sparte. Hai, leu. Copacul. Văl-eu. Copacul. Ia-o, bă! Șanțul. Ah, mulțumesc.
Vai de mine, dar... Ai, Eu i-am leu! spart toba. E Nu tot- toba, baia. Am nenorocit tot dintr-o dată. Iau nu, iau nu. Să fiu nebun dacă nu. Ușor cu Alex, tot Lasă spart. înșetul, lasă înșetul. N-ai voie pe aici să faci gălăgie. Bă. Văleu. Ai grijă. Bă, eu i-am spart toba. Bă. Uite pieri, bă. Ține-o ghini. Ce faci, mă, acolo, tu? Ține-o ghini. Bă, dar cred că ne-am rătășit în pădure. Cred că ne-am rătășit. Mai ajungem la capăt. Mai ajungem. Stânga. Aici? Stânga. Mamă, dar ce sună, bă. Băi, oare am pierdut ulei? Ha? Oare am pierdut ulei? Dar oprește, nu uităm să te dacă curgi ulei. Lasă că ne uităm acasă. Ai grijă. Unde e rău? Trrrt. Dai tot înainte. Nu, e rău. De ce? E rău, dă înapoi, eu băgă de aici. Uite și sună să știu nebună. Uai, omule, uai. Stai, groapa! Nu tot față aici. Ușor. Unde o ieși, Lasă mă? jos. E, ha? Vai de mine, dar ce sună, e spart, toba e spart, tătă. Uai, nu treci acolo. Ba da. Treci? Mai leu! Uai, lasă-o cu șatul! Lasă-o cu șatul. Ah, Lasă-o cu Deci șatul, nu lasă-o cu capi. șatul. Bă, gropi, Mamă, mă, dă cel mai mare lesiune, bun, dacă nu. Bă, ne restaurăm aici. Băi, Tiberiu, bă. Aleu, mă, măică dragă, să știu nebun, dacă nu. uleu, copacul Bă, și nu bă. ține frâna. Ah, nu ține frâna. Băi, lasă-o, bă, că ne restaurăm. Băi, n-auzi tu, bă. Băi, Tiberiu, bă, lasă-o, bă. Să fac, iată, dacă nu și eu atât, hai. Băi, Tiberiu, bă. Aici, bă. Uite mine. Băi. Băi, leu. Lasă-o, bă, gata, ajungi. Uite, n-ai pe să tie, gata. Uite, mă, bă, mi-e dacă nu. Nu-i că telefonul. Vai, mă, măică dragă. Curgi ulei? Ha? Curgi ulei? Nu curgi nică. Ia vezi, curgi? S-o duci tot caușul. Vai. Toba, ai spart. Tu ți-o spart toba. Lasă-o boale să nu se spargă altceva. Altceva-i spart? Nu, Nu-i spart nic? putea să șingă toba în pământ și ne aruncam sus. Zici? Da, Și cum e toba? E jos? da, jos aici. Și ce faci jos? Stai. Aoleu, vai de mine! Vai, da și urât-i! Văleu! Costică! Vai de mine și de mine! Ai. Sunt șingea toba, bă! Uite cum stă, uite cum a stat aici! Sunt șingea toba în pământ și ieșea prin caroserie! Mamă! Trebuie să dau jos. Dă-o jos de tată! Dar de aici trebuie să tăiem. Ha? De aici și de acolo. Tai, dă să o dăm pe o parte, adu excavatorul să o dăm pe o parte. Să o ridici. O ridici cu cupa la, o dau acolo, în spatele așa.
Lasă că o trag eu acolo. Nu mai are, e moartă bateria. Vai de mine. Săraca mașină. Dacă e bun aici. Așa, s-o ridici și de aici, știi? S-o ridici în sus. Doamne, norocită, bă. Îl pornește și bagă cupa și ridică-o în sus. Ca să poți să... De ce ai dat oglinda asta josă? Ui, și țapănă și Costica aici stau. Uite, ca nou. Dar nu de spoiler, de roată. Bă, o Kinga și o legăm cu Kinga, dă-o deasupra și o legăm cu Kinga. Ai Kinga la tine? O dau invers, o dau așa și bagi aici, bagi. Dar n-ai cum. Ba da, o da așa. Are cum? Na, că se rupe asta. Nu, bă, nu. Nu că o rupe. Bă, o rupi. Nu-i bun. E, dă-i o leac. Dă-i o leac să vedem cum se face. Hop, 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 hop. Ia. Dă-i. Oh, corupi. Wow, ușoară. Nu, bă, o împingi la vali. Nu-i bun, da, nu-i bun. Nu-i bun. El trebuia să o apuci așa de acolo, să o apuci. Ce faci? Da, o dau invers, o dau. Da, bă, boale, nu-i bun. Nu-i bun cu a rupe. Nu. Mă încoace trebuie. Bă, nu! Bă, stai, bă, cu a rupe. Bă, nu-i bun. S-o dau mai încoace, numai o împingi așa. Dă-o sus. Așa, stai așa. Caca-maca. Mai pornești caca-maca. Roșu. Roșu. Ai, roșu. Așa. Opa. Așa. Mov. Așa. Dă-n jos! Strângi brațul, leac. Așa. Stai să mă dau jos. Da, aici. Sau acolo. Dă mai încoa. Oh! Șoa, dragă, ai tras una, ai buță totă. Dă mai încolo.
Mai încolo. Ușor! Hop! Strânge brațul, strânge brațul. Strânge brațul. Strânge-l. Așa, dă-te mai așa. Hop, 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 hop. Da asta așa. Hop, hop, dă-o leac înapoi. Înapoi brațul. Să prinzi de roată, să-l dai, roata. A, dai de acolo. Așa, acum dă hop, hop, hop. Acum da așa. Dă-i. Dă-i, băi. Nu, hai, e fugi. Da-te, dracu, ei, bot, dă-te. Dă bapul, ei, doa, nu. Ai boțătou, du-te de aici. Bagă înapoi, nu mai. Bagă înapoi. Dă-o înapoi. Dă-o că ai boțătou, tătă. Ai boțătou. Dă-o înapoi. Nu mai, gata, dă-o înapoi. Dă înapoi, băi, gata, dă, fugi de aici. Nu mai, că nu mai vreau, ne-ai boțăt-o. Ai boțăt, nu mai, dă înapoi. Nu mai baga, las-o. Dă înapoi. Uai! Măleu! Uai! Dă-i, mă, construși, tătă, uai! Puși-o, boțul. Dă-te așa la înapoi. Trebuie o ventuză acum să o trag de aici. Băleu! Du-te, oprește-i! Oprește! Cu parul, da. Faci parul pe desubt, oprim cu cupa și o sus. Dar de unde e par? Ha? De unde e par? În parte și ala gol, bagat pe spate. Plânge și boala are, plânge. Și Oana, plânge, uite. Plânge mașina, și Oana de dacă nu plânge. Păi n-am cum, mă, las-o naibii, nu mai da. Dă încoa. Vezi, poate îmi dai vreo cupă în cap. Dă mai încolo. Oh! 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 Ridică cupa. Hai! Ridică! Hai, ridică! Nu, lasă-o! Lasă-o! Du-te, la, fugi! Fugi! Fugi că ne-ai îmboțat tu! Nu faci nimic! Ce faci? Și cum sar? Bă, când sargi de acolo, fa... Cum prinzi? Cum? De roată. Băi, să rupi lanțul, bă! Ce, bă, că ai să ridică 2 tone? Nu ridică, bă, să rupi lanțul și chică jos și o strâși, deja ne-ai îmboțat-o. Nu. Hai, da, bă. Mhm. Dar și e a ta? Dar cui? Dar nu e noastră? Cum a noastră? Al amândoi, nu-i? Nu e a mea, dar și-ai pus un bani? Acum a ta? Ai pus bani? A, da? Ai pus bani la Păi e? dacă tu mănânci de rață? Deci tu ai pus bani la rață? Și, da, Samuel rață. De unde? Ne-a dat la 2 chiar și ne-a adus 2 oameni, găini. Și nu-ți dea nici o găină, nici o rațănică. Nu mai ridica, hai să o băgăm să-i scoatem toba așa. Bă, prinde aici cu asta, cu ușei, cu cupa. Bă, o strângi, bă! Nu stric dacă ții de Bă, asta. o ridici în sus și cine stă de sub lanțul ăsta să chiși mașina pe tine? Dar nu care. Bă, chică mașina pe tine. Bă, țin de acolo așa. Bă, n-ai cum, mă, că e prea aproape, bă. E frică de moarte, a?
Nu-i vorba de moarte, e vorba că chică, să rupi lanțul. Nu cade, bă. Nu mă, nici nu-i tras ca lumea ăsta, trebuie să fii în paralel cu el. Trebuie să fii așa. Deci cum ești tu, așa trebuie să fii ca să poți să apuci. Nu din lateral. Întoarce și dă-o aici, așa. Unde? Și e prea din scurt acolo. Unde, bă? E din scurt. Nu, bă. O, când întinzi brațul, n-ai loc. Uite, dacă tu o întorci așa și o dai, uite așa o dacă o dai aici așa, bag ce o agăți ce ori de măsor și smulgi în toba. Dar nu mai degrabă o leg toba, o legăm cu ceva și o smulgi direct? Păi dar nu, că rupi, n-ai cum. Cum mă, dar n-ai cum să prinzi de acolo tu. Ba da, ue. Cum prinzi? Tă, bă, nu facem panoramă. Aghea am luat-o, bă. Aghea am luat-o, nu vreau să o strică. Deja n-ai boțăt-o. Adică și bâzâi așa. A? Și bâzâi așa. Bă, Leo, să vezi și nebuneală face asta aici. Cum vrei să o dai? Bă, tu când ridici brațul, dă-o așa aici, dă-o. Așa. Ușor. Dar ce o accelerezi așa? Dacă el trebuie să întindă brațul aici, trebuie să-l întindă. Gata, bă. Dă-o mai încolo. Așa, hai, dă-i în spate. Dă-i, mă, odată. Gata. Ajungi. Dar și bâzâi așa, bă. Și bâzâi așa. Ești tu prins acum de lanț, da? Deci că merge? Da. Deci tu brațul dai așa, acum încoace. Și prinde de asta. Așa, aici, în colț, da, ca să poată să o ridici în sus. Hai. Uite, vezi, aici trebuia. Dă asta mai așa brațul, mai încoa. Așa. Hai, bă! Gata, ho! Perfect! Acum vină cu el aici. Ușor! Oh, dă așa! Întinde brațul. Lasă-l în jos. Dă-te mai așa, dă mai întinde-l. Mai întinde-l încolo. Așa, hop. Așa. Dă-o leacă așa. Așa, dă-te încolo. Dă mai încolo o leacă. Dă mai încolo. Hop. Oh, stai așa. Dă în jos.
Dă-i jos, o leacă. Hop! Hai, ridică, ușor, hop! Hai, ridică! Ridică! Ha! Ridică! Hopa! Gata! Hai, dă și el! Dar du-te tu! Nu mă bag eu! Oleu! Stai așa! Na! Gata, lasă jos! Lasă jos! Dă încolo! Vai de mine, știu. Uite, uite o leacă încât mai ținea ăsta. Uite o leacă încât mai ținea ăsta. Vai de mine. Costică! Fii atent aici. Vine-ți țară ceva. Uite încât mai ține. Da. Uite încât mai ține. Vai de mine, știi mine. Hai n-așa la mai ține. Păi te-ați să rupi, bă, și crezi că lanțul ține? Nu ține, mai degrabă ține șufa. Aia, bă, Kinga. Acu da. E tare. Acu hai să stăm o leacă, nu mai putem. Uite, ne-i boță tot atât. Ușor, că nu vreau să scol la pensii din prima zi. să aude. Hai băiete. Bă, eu nu mai pot. Nu mai pot și eu nu mai. Haide, bă, las-o. Las-o. E bun că am rezolvat-o. Problema asta era chiar o problemă mare cu toba. Era o problemă mare asta cu toba. Uite și fain să audi. Ha? Și calmea să audi. Îți dai seama. Dar unde am pus-o, mă, nu știu? Nu știu. Bă, nu ne bate în joc de ei. Deja e boțătul. Nu ne bate în joc. O ținem aici că avem de treabă cu ei. Ne ducem în păduri la ghebi, aducem mâncare la găini, la păsări cu ei. Ne ducem colo șacos să mă aducem un portbagaj de iarbă la iepuri să mănânci. Așa ușor. Nu ne bate în joc de ei, că nu vreau să o strâng. Să o stricăm.
E numai ta? Da. A? Dacă îmi dai și din... Așa ai zis că Samelia este, a noastră. A noastră. O ia, mașina? E a noastră. Că dacă mă folosesc eu de, te folosești tu de. A? Dacă mă folosesc eu, te folosești și tu. Dacă te folosești tu, mă folosesc și eu. Da, da. Și acum dacă te vrei să mă trag? Păi te tragi. Măsoară ca să ne apucăm de sudat aici. Hai-l frectul. Ha? Frectul. De ce de tăiet? Da. Vrei să tai? Păi nu tăiem sau sudăm întâi? Sudem întâi, bă. Și tăiem după aceea. Ha? Încă un rând și după aceea și deasupra. Închidem și deasupra și de subt. Și pe colo și pe colo. Treaba e bună, dar mai durează o leacă. Nu mult tare. Am, adică o sudat Costică toată partea asta, partea și e la deal acolo, partea și e la deal, partea asta la deal. Acum și ar trebui să mă duc să tai alea trițăvi, nu? Da. Să tai alea trițăvi de acolo și cu astea două de aici. Aici e pe mijloc. No, hai și mă ajută. Hai și mă ajută o leacă și dăm flexul. Să pun scara pe partea asta. Vai de mine și de mine. Hai, mă ajuți? Direct? Sau eu acum dacă mă duc la contabilă, știi? Da. Să-mi dai o leacă astea sus. Așa. Ai sudat ghinii și țapânule, ai sudat, a? Ai sudat ghinii? Da, da. Să-mi dai flexul cu așa e. Mai am pânză, bă. Asta las-o aici. Ține-o tu. În mână, dă flexul. Nu vrei cu la gol. Ia ține-o leacă. Au 14. Aha! Care cap, care? Du-te o leacă în magazin și adu cealaltă. Mai este o piatră pe jos, poate e o leacă mai mare ca asta. Așa e ruptă? Rupte? Da. Știi tu sigur? Da. Era una în magazin. Eu știu că așa e ruptă la îmbenare. Am găsit o piastră, am găsit-o. Asta cred că e bună, e ceva. Dar nu merge, trebuie un cui. S-a încleștat. Nu pot. Te vezi, poți tu jos? Da, și crezi că. Ia ține. Crezi că... Ciocană, nu? Nu cu șocană, un cui bătut acolo. Sau poate jos, dacă o pui jos, poate e altfel. Măi. Ia uzi avionul. Ia uite la. Mamă. E fain. S-a dus. Nu poți, a? Să nu rupi pânza, că nu mai poți scoate după aceea. Nu merge. În cui, bă. În cui.
Atât? Da, mai este aici prin el, este, trebuie să-l punem pe este. Ha? Tragi. Ah. Da. Ce ai făcut? Ce? E cum o tai așa? A, întâi sudăm? Da, o tai. Aha. Așa. Dar o tăiam că eu plecam acuș. A? Eu plec acuș. Păi da, dar nu contează dacă o studiezi pe ea, tai și rămâne pe aia după aceea. Dar nu mai măsura, Eu fă măsuri. o tragi în ea? Ai bătut 3 metri. Hai. Ai făcut acu? A făcut acu? Ce? Vrei? Vrei să pui acu? Da. Să sudezi? Da. No, bun. Ai reușit? Da, e așa. Da, e așa că merge așa. Au și bucuroasă sărățele. Ca o apă. Voi trebuie date florile. Le-am udat ieri. Da? Da. Am pe aia de tăiet și gata. După aia trebuie să punem așa. O acoperim și deasupra o acoperim. Nu rămâne așa și aici punem plasă până sus. Plasă. Dă o tavă încoace, eu, Tiberiu. Ha? Dă o tavă. Dar de unde să-ți dau? De acolo. De care? De asta lungă? Da. Dar nu se cheamă țavă. Asta lungă se cheamă... Cât eu mai rămas de este? Mai sunt 1, 2, 4, 5 bucăți aici. Dacă nu mă înșel, mai e o bucată acolo, dacă nu mă înșel. Dar cred că mă înșel. Să vedem. Op! Ia uite, mă, să mă duc jos. Așa. Dă-o pe sus, Tiberiu. Ha? Pe sus. Păi nu pot pe sus. Ha? Nu pot pe sus. Da, o bagi pe așa. Ține-mă. Și tot nu vine. Vine acolo? Acolo vine presus. Mai dăm un adit. Ha? Mai dăm un adit. Dar vine la nivel? La nivel. Ei, dacă zice el că vine la nivel, e bun. Costică! Hai și du-mă acasă, că trebuie să mă duc Trebuie să mă duc la Bacău, că am treabă cu contabila. Trebuie să mă contabilizez. Mai sudează pe șeie și gata. Nu mai ghini, uite, bucata care o tai de aici, rămâne în partea cealaltă. Ha? Nu taie. Și tu? Eu pot stai să ți plec sub mână? Păi dă că le tai eu acum peste două. Le tai eu peste două și ca să le ai. Trebuie tăiat așa asta de aici. Păi da, acum. Hai, să uite. Și iuti ești. Ha? Și iuti ești. Da. Pune acolo, pune acolo, pune acolo. Pe acoperiș.